Copii. Astăzi vom face următoarele exerciții. O parte dintre... Deci vom folosi serviciul RoboBraille, care este un serviciu de tehnologie asistate pentru persoanele cu dizabilități vizuale și cu dizabilitate de vorbire-scriere, scriere-citire, de convertirea textului în format audio, în format DAISY, în format e-books, în format Braille. Noi astăzi vom face două astfel de exerciții, respectiv copiii care folosesc JAWS, adică sinteza vocală, respectiv copiii nevăzători, vor încărca din folderul exerciții care se află pe desktopul calculatorului un fișier cu ajutorul acestui serviciu pe care îl vor converti în format audio, respectiv MP3. Și este vorba de Delia, Rebecca și Dragoș. Asta este sarcina voastră. Ceilalți doi copii, respectiv copii slabvăzători, și anume Ionela și Cosmin, au sarcina de a încărca de asemenea un fișier din aceeași locație de pe desktop și a converti fișierul respectiv în format DAISY. DAISY text integral și audio. Este a doua opțiune din formatul țintă al fișierului, da? Nu e bine așa. Cu asta ne întoarcem în serviciul RoboBraille. Hai, întoarce-te în serviciul RoboBraille. De acolo trebuie să-l încarci, nu-l încarci separat, da? Deci asta e ca și cum mai sta în mail, știi? Și faci un atașament. Da? E cam același lucru. Delia, tu ai adresă de mail? Da. Și știi parolă, știi tot, nu? Da. Și tu știi, da? Da. Hai, întoarce-te în RoboBraille, alt tab. Și încarci un fișier de pe desktop. Alt tab. Îți dai cu tab până ajungi... Puișorule, tabul mai jos. Hai, alt tab. Și încă o dată. Deci, ține altul apăsat. Și apăsăm tabul până ajungem acolo. Dai drumul la tab. Și am ajuns acolo, da? Și acum, apeși tab până ajungi pe fereastra Browse. Ca să putem încărca fișierul. La fel și tu, da? Asta? Până citește JAWS-ul Browse. Și când își citește Browse, atunci dai spațiu sau Enter. Da, a citit aici ceva de nume fișier, dar... Așa, când ajunge la nume fișier. Da, e română. Păi da, e română, sigur. Și aici dăm un spațiu. Nu, nu mi l-a luat. Stai, ne întoarcem. Backspace. Ai ajuns la răsfoire? Deci cu tabul mergem. Am mai încărcat. Ai mai folosit? Dar de ce să ai emoții? Trebuie să ai emoții. Că nu te mănâncă nimeni. Da? Dau Enter? Da. Așa, am ajuns pe răsfoire. Dă-i. Și adresa ta de mail. Așa. Și acum s-a deschis o fereastră, ca și cum am deschide un fișier în orice... Când ajungi pe... da? Când ajungi pe nume fișier, ți se deschide o fereastră, încarcă fișier. Și ești pe file name. Acum noi în desktop. Acum noi dăm un Shift Tab. Așa, și cu săgeată în jos, ne ducem pe folderul exerciții. Și când ajungi pe exerciții, dai Enter să intri în el. Dai Enter să intri în el așa și de aici iei, de exemplu, fișierul exercițiu. Cu săgeată în jos. Exercițiu. Și dai un Enter. Așa. Și apoi trebuie să mergi cu tabul până auzi încărcați. Ia, ai ajuns la... Trebuie să dai tab. De multe ori tab. Până ajungem la... Deci, ți-a zis browser, da? Fișier acum. Așa, și acum dai Enter. Și ți-a deschis Cu un singur o sau fereastra de încărcare fișier, da? Și acum dă Shift Tab ca să duci în lista de fișiere. Cu săgeată în jos. Săgeată în jos. Mergi pe folderul exerciții. Și dai tu Mergi. Nu, da. Enter aici, Enter, imediat.
Dai tab. Și acum cu săgeată în jos, te duci pe exercițiu. Nu știu. Acolo, enter. Și acum enter. Așa. Și acum, La parolă, nu unde trebuie ai să ajuns? punem. Ai Aici, ajuns la selectare. la selectare. Aici trebuie să luăm MP3 audio. Ăsta, gata, l-am luat. Și acum te duci cu tab până ajungi la adresa de e-mail. Iar nu văd că nu. Dau și tata? Tu ai adresă de... Tu ai adresă... Ai încărcat și acum dăm un tab ca să ajungem pe butonul încărcat. Aici dăm un enter. Enter. Ce scriu? Enter. Așa, și acum mergem la pasul 2. Tot așa cu tab. Aici am ajuns la pasul 2. I-am dat MP3 audio cu spațiu, l-am marcat, da? Și acum mergem cu tabul până auzim adresa de e-mail. Și aici tastăm adresa de e-mail. Hai, scrie adresa de e-mail. Așa, și acum facem așa, control N. Ca să luăm o fereastră nouă. Da, nu știu de ce. Scrie Yahoo. Da, eu n-am cu ea acum, pe Gmail. Scrie Gmail. Enter. Așa, ne ducem pe Gmail. Așa, de mai mișto un pic. Ce ziceți? Încă o dată adresa de mail. Aoleu. Hai, Ce trebuie să facem? Gmail. Că n-am mai tăcut de când. Acolo. Scrie. Pe ce? Acum ce trebuie să mai faci? Păi ne ducem, uite aici, mai luăm o fereastră de internet, de browser de internet și deschidem contul de mail. Pe ce ai? Pe Yahoo, da? Deci trebuie să scriem de la Yahoo. Și așteptăm să vedem dacă ne trimit de la serviciul RoboBraille fișierul convertit, ce am rugat noi să ne facă, da? Înțeles? Deci, practic, ai dat o comandă la un serviciu și trebuie să dea răspunsul pe mail. Să mai dau vreo parolă? Și de acolo, nu parola, o dai acum când intri. Aoleu! Rebecca, underline Rebe, underline Ready, parcă era sau cum era? Ready. Da. Așa, Rebecca, Rebe, 2000. Ready. După Ready, iarăși underline? Da? 2000. Acum zi tu parola. Cum e parola? Cred că da, uite. Aici. El doar. Da, nu. A mers la cineva? Încă A mers la cineva? Da. La tine a mers? Da, dar nu deschide. Nu-l deschide. E ăla de sus, primul link, ăla. Ăla, Ăsta e? primul ăla. Uitați că te deschide jos. Îți arată că îl deschide. Ah, uite, e deschis aici, da. Și mi-a scăpat. Uite-l, mă, este. unde? Unde? Uite-l, colea. Uite-l, că este zip, uite-l. Zip. Este, da. Dar care din el o fi? Exercițiu 1. Bine, el în mod normal ar trebui deschis acum cu... Dar nu așa se deschidea. Se deschidea ca și... Cum ăsta? Uite, l-am pus pe desktop, Daisy ăsta. Audio? Și cu ce, nu știu, stai să vedem. Dar tu l-ai făcut audio sau Daisy? Audio. Nu, e Daisy. Cred că Daisy e a l-ai lui, făcut? E a lui Cosmin. Daisy al meu. Păi da, mă, dar noi am făcut MP3 aici. Și nu e aici. Eu mi-am făcut MP3. N-ai făcut MP3? Nu. Dar ce ai făcut? Daisy au făcut ei. Păi e bine că au făcut Daisy. Dar nu trebuie cu notepad-ul deschis. Păi dacă mi l-a deschis cu altceva, frate. Trebuie deschis Uitați-vă și la descărcări. cu Amis ăsta. Uite, cu ăsta trebuie deschis. Ce e ăla? Și unde este, unde l-ai descărcat? Uitați-vă, ia să-l vedeți. S-Brai doc ăla? Da, Sa Brai ăla? da. Da.
Uite asta trebuie. E cititor sau ce e? Da, e un cititor Daisy. Și zicem File, Și îl încărcăm? File, Open, din desktop. De ce nu vede? Dar unde l-ai pus? Aoleu. E aici. Sabra ăsta? Da. Open with, choose program. Acum a fost trimisă. Acum, ok, intră în el. Intru? Da. Cred că e din cauza Asta, sensus. Asta Poftim? e, asta e sensus. Dar nu ce? Dați pe browser. Da. Mi-am dat enter. Aoleu. Uite, l-am deschis. Fișierul nu poate fi deschis. Da, și aici mi-a dat la fel. The book cannot be open. Mă rog, deci așa se face, asta este ideea. Deci ideea este că se descarcă fișierul în formatul de care am discutat și apoi îl deschideți cu programul AMIS, care este un program specializat în deschiderea fișierilor de tip Daisy. Da? Asta este ideea. Acolo e română. În ce limbă vrei? În română, engleză, dar în germană e selectat. Și acolo mai jos bagi Da, în fine, asta e. Deci, asta te descurca foarte Ce bine. mi-arată? Că nu Iar tu să ții minte parolele altă dată. Fă-ți mă o parolă mai simplă, că Dar așa e ziua ăla, ce complicat e, Doamne, Doamne. De obicei, parola se pune, luna de naștere sau mai scriu ceva cu Horoscop. o cifră alături. luna care... Nu mai faci nimic de până data. Uite, o să mai filmez de doamna Micaela acolo. Doamne, ce se mai fac acum? Că Nu ți-a mers? nu s-a zis ceva, bani în engleză. De băgat în English. Și aia băgată. În English. E pe desktop, Cristina. Zicem două limbi. Da, da, Amișu. Dar Și celălalt... fișier, e tot pe desktop. În fine, eu zic că exercițiul a fost un succes și acum ar trebui să le punem câteva întrebări copiilor și avem o listă de întrebări care eu am să încerc să pun la 2-3 copii și că colega mea, Cristina, o să pună la următorii. Și prima întrebare, aș vrea să răspundeți așa, ca la clasă, da? Că e o chestie foarte serioasă. Cunoașteți serviciul RoboBraille? Acum, după ce l-am folosit, cunoașteți? Da. Cine spune? Uite, Dragoș. Da, acum cunosc, Este ceva cunoscut acum. Da. Până acum doar auzisești de el, dar acum îl cunoști, da? Da. De unde ați aflat de serviciul RoboBraille? Tot așa cum ne-a ridicat. Cosmin. De la domnul Mihaela Ciulea. De la doamna Mihaela Ciulea. Bravo. Cine e doamna Mihaela Ciulea? Doamna de la Braille. Doamna profesoară de la cabinetul Braille, unde tu mergi la terapie, da? Da. Bravo. Următoarea întrebare. Ce servicii ați utilizat din cadrul acestui portal RoboBraille? Adică care din Ionel? De convertire audio. De convertirea audio în MP3 ai folosit tu, da? Da. Și ai avut rezultate mulțumitoare? Da. Ți-a plăcut? Te-a ajutat cu Da. ceva? Cu ce te-a ajutat? Dăm un exemplu. Să mă ascult ceea ce aveam eu nevoie, mai simplu. La o altă materie, Da. nu? Am înțeles. Adică Bun. mie e mult mai ușor decât să citesc. Domnul meu încă Am vorbește. înțeles. Vi se pare util acest serviciu? Da. Da, foarte util. Vi se pare util. L-ați recomandat și altor copii? Da. De ce l-ați recomandat? Să ne filmăm mai ușor să înveți. Ia spune, Dragoș, părerea ta. Este un serviciu foarte bun Așa. și mai ales pentru copiii nevăzători, Așa. deoarece atunci când avem un fișier text, Da? îl transformă în fișiere audio și pentru că noi nu putem citi fișiere text, putem să le ascultăm, dar nu să le citim. Bravo, Dragoș, super. Uite, am să rog și pe Cristina să vorbească cu cele două fetițe de aici care au fost mai timide astăzi. Vorbiți cu mine? Da. Vă e frică de mine? Ia spuneți-mi, cum vi s-a părut exercițiul de astăzi? V-a plăcut? Da. V-a plăcut? Da. Mi-a plăcut. Credeți că v-ar folosi acest exercițiu? În viața de zi cu zi, viața voastră școlară sau nu numai, și acasă?
Va fi de folos să utilizați un astfel de serviciu? Da, în oarecare măsură ar fi. În oarecare măsură? În ce măsură Debbie ar fi util? Păi ar fi util, pentru că această voce, din câte am văzut eu, citește un pic mai bine decât cititoarele astea, decât vocile noastre pe care le avem instalate pe calculator. Am înțeles. Tu, Rebecca? Ce crezi? Ți-ar fi util să folosești serviciul ăsta, eu știu, în vacanță, de exemplu. Tu ai conexiune internet acasă? Mai am, dar să mai duci. Mai ai câteodată. Și când ai, atunci când ai, crezi că ți-ar fi de folos? Da, poate mi-ar fi. Ia zi, de ce crezi că ți-ar fi? De ce ți-ar fi? Poate m-ar ajuta să înțeleg mai bine și... Dar poate ai vrea să citești o carte și o găsești în format doc sau PDF sau text pe internet, sau chiar la o adresă de internet găsești un text care vrea să-l asculți oricând și el se convertește într-un fișier care îl poți salva și ți-l pui pe MP3 player cu căști și îl asculți când te duci la plimbare sau în parc sau... Da? Înțelegi? Asta este ideea. De asemenea, vreau să vă mai spun copiii că vom mai face exerciții de felul acesta, dar serviciul traduce texte din limba română în altă limbă. Și în felul ăsta puteți învăța și o limbă străină. Așa e, în engleză, în franceză, Sigur că da. spaniolă, Da, italiană. da, exact. Deci puteți, acolo unde, când am intrat noi și am selectat limba română, Da. în loc de limba română putem selecta o altă limbă și atunci dacă fișierul este în limba română, el îi traduce în limba în care am selectat-o. Și îl puteți auzi în acea limbă. Și acum o ultimă întrebare pentru toți. Aș vrea să-mi spuneți dacă ați recomanda sau ați mai spune și altora despre acest serviciu. Da. Da. Ați spune, nu? Dar de ce ați spune? Pentru că ar fi util multor persoane care Au dizabilități. Da. Bun. De vedere. Și nu numai, celor care nu au timp și vor să citească o carte și nu au timp să o citească. Atunci fac altceva, alte activități și în caz că ascultă cartea. Dar știți ce vreau să vă spun? Ați plătit vreau să vă întreb de fapt, ați plătit vreun bănuț pentru acest serviciu? Nu. Deci asta este important să le spuneți celor care îl veți recomanda, că este un serviciu gratuit. Este foarte important. Poftim? Se poate utiliza de oriunde cu condiția să ai o conexiune la internet și un dispozitiv cu ajutorul pe care le poți conecta la internet, respectiv calculator, tabletă, iPhone. și cu telefonul. Și cu telefonul, iPhone, da? Un iPhone, da? Și îl puteți utiliza gratuit, deci nu trebuie să plătiți niciun bănuț. Asta e cel mai important. Că de obicei astfel de servicii costă, da? Da. Mai vreți să facem astfel de exerciții? Da. Ați învățat mai multe, da? Da. Despre el. Bine, ok. Eu vă mulțumesc. Și copiii... Da, dragă. Domnul, avem încă